Pe mult, mormântare cu 10 de oameni în carantină s-a întâmplat la Lugoj, unde mama unui faimos interlop local a fost condusă pe ultimul drum. Nimeni n-a mai ținut cont de reguli, restricții, distanțare și așa mai departe. Poliția a dat 10 de amenzi. Organizatorul evenimentului a fost sancționat cu suma de 2000 de lei, iar participanții la eveniment cu sancțiuni în valoare totală de 14.000 de lei. În continuare, se efectuează verificări în vederea identificării și tragerii la răspundere a tuturor persoanelor prezente la eveniment.